Te ia de aici. Puteam să jur, mersi Cătălino. Mamă, și punga a fost 20 de lei. No, hai să vedem. Nu te cred. Bă, Cătălina, ești cea mai tare. Yeah, I know. Bă, Cătălina, dar am avut un buget al clasei, mă, fată. Ups. Du-te tu de aici, mersi frumos. Bilete la concertul lui Taylor Swift de Eras Tour. Bă, ești nebună. Opa, aici erau, scuze, nu, astea sunt ale mele, nu sunt ale tale. Nu știam unde le-am pus, mersi frumos, le-ai găsit pentru mine. Doamne. Da, ce să zic, Laura, îți place cadou? Da, normal că l ador, e ce mai fain cadou posibil, Doamne, Cătălina, mersi mult, hai să te iau în brațe. Da, știu. Mă bucur, atunci hai să trecem mai departe. Maria, ce ai? Ți-am spus să nu mai fi supărată și fii recunoscătoare pentru ceea ce ai primit, mă, fată. Cum, Doamne, asta nu mai fiu supărată? Că nici nu știu cum se porește prostia asta, ce e asta? O, Doamne, iartă-mă, copii nerecunoscători, ce să vă fac acum? No, bun, hai să vedem următorul. Eu, Matei.